Bun găsit tuturor la un nou episod pe acest canal. Înainte să începem, nu uita să apeși pe butonul abonează-te și pe cel de like pentru a vedea episoadele din serialul tău preferat traduse complet. Vă doresc vizionare plăcută și numai bine! Astăzi vom vorbi despre... Prețul fericirii, episodul 110, rezumat, Ender și Kaya se logodesc. Ender și Yildiz decid să-și unească forțele și să descopere dacă Hasan aliminte că firma este în pierdere. Pentru început, trebuie să instaleze o aplicație în telefonul lui pentru a putea asculta convorbirile lui. Yildiz își cere scuze de la socrul ei pentru ultimul scandal și îl invită la cină acasă la ea. În timp ce el ia masa, ea reușește să ia telefonul din buzunar și să îl dea lui Kaner, care așteaptă afară cu omul care trebuie să instaleze aplicația. Toate bune până când Sedai îl prinde pe Kaner când intră în casă tiptil ca să pună telefonul înapoi. Hasan Ali bănuiește ce au făcut și aruncă telefonul. Ender recurge la alt plan pentru a obține bilanțul real, dar Hasan Ali este cu un pas înaintea ei și de data aceasta, în cele din urmă, Ender primește un telefon de la o persoană anonimă care îi spune că îi va da documentele pe care le caută, dar vrea în schimb diamantele din seiful lui Hasan Ali. Ender și Yildiz își dau seama că acesta este un joc de-a lui Hasan Ali ca să le prindă furând din seiful lui și se prefac că i-au căzut în cursă, în timp ce se confruntă cu Hasan Ali în casa lui. Explodează o bombă și așa se încheie sezonul al patrulea. Alte evenimente care se petrec în ultimul episod al sezonului. Ender încearcă să-și dea seama dacă Kaya vrea să se căsătorească cu ea sau nu. Yildiz îl trage de limbă pentru ea, Kaya îi spune că vrea să o ceară în căsătorie, iar Yildiz îl ajută să îi aleagă un inel, dar îi spune că o va minți pe Ender că el nu are intenția de a se căsători ca să o surprindă cu cererea. Ender își ia toate lucrurile pe care le are în casa lui Kaya și nu îi mai răspunde la telefon. Când Kaya merge să vorbească cu ea, Ender îl așteaptă cu o cină romantică și îi spune că a aflat de surpriza lui și a vrut să-i facă și ea o surpriză. Kaya, desigur, acceptă cererea ei în căsătorie, Zehra începe să lucreze la sala de sport ca să fie aproape de Kaner după ce Omer a mințit-o că femeile roiesc în jurul lui. Fosta iubită a lui Kagatai, Feiza, vine la companie și îi spune lui Kagatai că fiul ei este bolnav și că are nevoie de un loc de muncă. În ciuda avertismentului lui Feride, Kagatai îi oferă femeii un loc de muncă. Apoi realizează că este posibil ca copilul să fie fiul lui.